cinstită adunare, acasă la soacra mare, v-aș ruga pe fiecare să-mi dați puțină ascultare. Eu nu o să vă zic prea mulce, dar cine vrea să mă asculce. Al nostru tânăr împărat de dimineață s-a sculat, fața albă și-a spălat, părul și la piept tănat, haină nouă îmbrăcat și-a plecat la vânătoare după fece frățioare. La umbră de casă el a zărit o floare, ce astăzi îi va fi mireasă. Și vă roagă pe fiecare să le fiți alături în cea mai importantă zi din a lor viață. Pentru mire și mireasă, muzica! Mulți ani trăiască!
domnul Dan Liuț 2-3 cuvinte. Lume, lume, visă de dășire, ca nostru mire pleacă la însurătoare. Pentru asta gazda leasă ne-a chemat la el acasă, să ne veselim, să ne bucurăm, nunta ca să începem. Să cânte muzica, să înceapă jocul, să meargă nunta.
pleca, haidare să spunem la oaltă. Tatăl nostru, ca toate să-și aibă rostul, Doamne ajută! Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și mărirea, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Dragă Mire, ce mai pot să spun eu ție decât Domnul să fie cu tine și toate Doamnele cu mine, Doamne ajută! Păcai că se filmează de către nănaș, nu? Atunci pe curând. Dacă nu cu supărare, am și o întrebare. Aici stă nașul mare. Aici să trăiască nașul mare. Și soția dumitale. Doamne ajută. Ce vreau să vă zicem, noi suntem coordonatorii din Fruncea Laiului. Eu mi-s Denis Chira, starostele din Banat. El este domnul Dan Liuț, prezentator la TVR. Și am venit ca să vă zic, gazdă bună, gazdă aleasă, alaiul la cine acasă, muzicanții au cântat marșul, să trăiască nașa, să trăiască nașul! Vezi, nașule, te-am pus pe primul loc, după nănașă, da? Tu, nașule și nașă mare, mândri și frumoși ca mândru soare, al nostru ficior de împărat la voi a venit pentru că noi mergem acum la însurătoare. Și dacă nu vii cu supărare, n-ați venit să mergem împreună la Sfânta Biserică să-i cununăm? Da. Sigur? Sigur! Să cânte muzica că am găsit nașii! Și acum, nașule, știi vorba aia că niciodată nu-i bine să mergi undeva și să vii cu mâna goală. Să știi că și noi am venit cu ceva către dumitale. Avem aici o sticlă de vin, da? Care te rog frumos să-i dai generică nașului, în semn de mulțumire, și neapărat vinul ăsta să iasă de la voi din casă numai sub formă de poveste, dacă se poate, da? Dar să n-ajungem de poveste. Să n-ajungem de poveste. Totodată pentru nănașa un buchețel de flori. Doamne ajută! Un rând de aplauze, vă rugăm frumos! Pentru nașa mică, unde e nașa mică? Nașa mică. Hai, da, Ioana. Buchețelul mic? Uite să-ți dea flori, mă. Uite aici la Nana. Uite, Nana. Un rând de aplauze pentru nașa mică. Și pentru nașa mare, ia unde e? Așa, mulțumim frumos! Nașa mare, un rând de aplauze și pentru nașa mare! Și acum ne poftiți înăuntru, după cum și legea prima și prima oară îl poftesc pe Mire să servească un pic de colac pită cu sare, rupe. Zice că dacă rup pită cu sare, eu am mâncat sare cu pită și mi-a adus sărăcie cu pită. Tu ia pită cu sare să aducă bogăție mare, ia hai. Acum îți bat și eu, da. Haideți. Ce să facem? Are gust de maiadă? Să fie într-un ceas bun. Doamne ajută, haideți și voi. Să cânte muzica, să intrăm la naș în curce! Doamne ajută-vă! Doamne,
Am băut de aici. Doamne ajută! Este și în canalul nostru de poveste. Te uiți mai nu băta mirii, mai lasă-l câta și cântesc mai de soare. Să facem un joc. Jocul nănașul și cu nașul, da? Mă serviți cât înainte. Să servim, doamne, nu-i problemă. Mai trebuie să... Să nu-l îmbeți, lasă-l cât de soare. Nu, îi dăm un pic curaj, nu număr. Așa sau chiar Face nenea poză că ești fetiță rea. Stai așa cu minte. Surpriză coregraf muzicală pentru toți invitații și în special pentru nănașii noștri dragi. Așadar, poftiți un pic până afară să vedeți în continuare surpriza coregrafică. În continuare, în aplauzele dumneavoastră, vreau să-i vedeți pe dansatorii de la noi de la Cimișoara, dansatorii noștri frumoși de la ansamblu Tezaur Bănățani, cu un dans de câmpie, cum se joacă pe acolo pe zonă, în Banatul de Câmpie. Așadar, haideți să-i aplaudăm și să-i vedem. De micuți noi am jucat Jocul nostru din Banat Cu Curuzu și Soroc La câmpie de joc Hop și așa
Așa! În continuare, trebuie să jucăm și noi un pic de joc, așadar așteptăm sunetul trupeilor. Lume, lume! Disa data șire! Cai noștri nănași, cu mirele nostru și cu nuntașii, ori pleca înapoi către gazdă. Dar nu plecăm așa cum plecăm. Plecăm cu joc, să cânte muzica, să joace nașii mirele și nuntașii. Ce-i asta, măi? Hai, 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 hai! Hai să lași în casă, nu-i slugă, nu-i gazdă! Dacă nu cu supărare, am depus o întrebare. Aici locuiește nenașul mare? Aici? Aici, să trăiască nașul mare. Mai bine, multă Soția dumitale. Ușor, ușor, că-s cam multe pahare. Cam multe pahare, da. Mirosul te îmbie. Am aici un tânăr ficior, plin de dragoste și dor. Și am venit la dumneavoastră să vă întrebăm dacă vreți să veniți la nunta noastră. Veniți?
Am fost la Bocel. Ați fost la Bocez. Dar bine, nu la nunta mea cu el, că nu suntem pe invers. O să vedem după o frumoasă mireasă mai târziu. Știi și mireasa, da? Atunci mie să-mi zici, nănașule, dacă vii. Vii? O bază. Rădul, mai hai prima dată să Atunci, nu, prima dată ce rog eu frumos să bei din piosca asta groasă, să zici că e broască, țestoasă, dar dacă poți să iei o gură, numai dacă te lasă nănașa una fără măsură. Lași nănașa? Măsura n-ai. Levantă, Doamne ajută. Ia, nașule, dă-mi coace, hai că cealaltă. Da, vai, te încurcă. Ribă, măcar o dată. Doamne ajută, are gust de maiadă, nu? Dumnezeu Sfântul te fie Nașule, să știi că că de-aia dacă tare e că îi răchia place la proastă, nașul e de la mare, da? gazdă. Dacă e bună, tot de la gazdă. Nașule, să știi că noi am venit cu voie bună să petrecem împreună, nimeriți la beuturi și pe mese cu fripturi. Bine, fripturile văd că o să le primim la sală, adevărat, dar văd că nănașa ne așteaptă cu tradiționalul pâine cu sare. Așadar, Ginerică, te rog frumos să guști încă o dată din pâinea cu sare, să-ți aducă din nou bogăție mare. Că dacă iar e ca mine, sare cupită, tot poate ce cumpit ajungi, da? Ia așa. Ia cupită că ți foame până diseară la sală, nu mai mânci nimica. Bună-i! Cine mai dorește să servească o pâine nănașilor, haideți și voi! Doamne ajută! Să fie într-un ceas bun să vă trăiască. Și până nașii noștri o mânca, am vrea să ne cânce din nou muzica! Ne mai cântă muzica! Nașule, să știi că nici nu am venit cu mâna goală, am venit cu o sticlă de vin. Ginerică, o sticlă de vin pentru naș. O sticlă de vin pentru naș și un buchețel pentru naș. Nașul să luăm și-a plecat. Nașo, nașo măle, hai de aici te rog frumos să primești buchetul. Facem un joc în vară? Să intrăm înăuntru și Vă poftim pe toți înăuntru, haideți la o gustare mică, după care ne cam grăbim, că suntem pe grabă, către mireasă. Pentru asta ieșim cu joc și voie bună să mergem după mireasa noastră! Am zis!
O doină? Doină. O doină de pomană Bunicul Mirelui, Lubiță. a bunicului Mirelui. Ghiță Vișan, Doamne ajută să fie de pomană. Dumnezeu să-i primească. Să-i primească. Hai, dareți! Hai da, ia una. Dragi invitați, Mirele, înainte de a pleca de la această casă frumoasă, aș vrea să zic și eu câteva cuvinte despre Nănași. Nu-i județ fără oraș și nici nuntă fără naș. Cât debit are oceanul, așa curge la Nănaș banul, am dreptate. Și cât e de mare cerul, așa e de prost la Nănașe pormoneu, am dreptate. Nașilor, la cum se atunci de ce vede, m-ați băgat? mie mică vică am sece, am acum pentru dumneavoastră, e de brună, e curată, calitate garantată. Și acum ultima fiță, nașii să ia o guriță. Unul bea din pahar, unul bea din sticlă, 70 de grade, neapărat trebuie să bei, dar toată. Să știți că avem nașii ăi mai de fală, am spus numai într-o doră că le-am pus doar apă chioană. Apoi. Haideți cu toții să strigați cât puteți de tare, să trăiască nașul mare, să trăiască! Acum pariu că acasă șef mai tot în așa, șata, șata. Am dreptate. Așa. Și ai gâtul. Haideți cu toții să strigați cât puteți de tare, să trăiască nașa mare! Să trăiască nașa mare! Și acum, bineînțeles, să ne pregătim să mergem după mireasă, că ne așteaptă de câta vreme înainte cu Dumnezeu. Păcai, vesel!
rău! La tot ce ne pare rău! Miresucă, miresucă! Miresucă, miresucă! Stai un pic, nu te du-te, fugă! Hai că i-am mânat!
Nu mă trage că sunt găsă de rost. Că te mărit. M-a mărit. Von pică, simt. Ce calitatea mea? Poți să te stic? Hai, cheers! Da. Trebuie și unul în curte. Unul aici, unul în curte. Duce-vă pe neal de soare, de moară soarele. Gata? Gazdu, ești acasă? Hoții, hoții! Care hoț, bre, că nu e niciun hoț? Cine sunteți și ce doriți? Al nostru ficior de împărat. Azi dimineață din pat când s-a sculat, prăfață s-a spălat, în țoare mândre s-a plecat. Și la gagici o plecat. Mă scuzați, după căprioare o plecat. Așa, și scopul și durata vizitei? Și-am nimerit o căprioară, numai n-am nimerit-o noi cum trebuie. Așa. Și urma ne-a adus până la casa dumitale, așa că fă bine, nu slobogene înăuntru să venim să ne căutăm căprioara. Măi, să știți că am văzut o urmă de căprioară un pic 2 case mai încolo. Mai încolo, să Eu vedea... spun, nu ce uita, uite-te ce oaste mari avem, și cu puși și cu pistoale, dar mai mult cu mâinile goale, e adevărat. Cu ceva consistent în buzunare. Asta are nașul, are mirele, are nuntașii, poate ai și matale, că am și eu. Da, aveți? Eu am, dar nu de dat. De primit. Eu am de numai dat. de primit. Deci eu am venit cu bani, Aoleu, cu aia sunt mai bun să te ștergi la fund. exact pentru asta și ei. Am înțeles, da. Ce să vă zic eu, aici la noi se cheamă noua capitală europeană culturală, Berliște, nu? Așa se cheamă aici, eu așa știu. Așa se cheamă aici. Asta e viitor. Berliște, te rog frumos, că așa zicem noi așa de Prăvalea Carașului. Ăștia din străinătățuri, așa zice, Berliște, da. Așadar, dacă vreți să Ce treceți, rimează Berliște? acum cu liniște, așadar, ce vreau să vă zic, dacă vreți să treceți granița, vama, hotarul, că este capitală europeană culturală, musai să prezentați Ia uite aici ce pașapoartele. pașaport am, ia. E Bârliș, ia uite, vezi cine știe, de aici. Bârliș, Bârliș. Bârliș, Dar cine e Bârliș. Bârliș? Nu mai pot să zic cu gura mare că am necaz acasă. Înțeles. Și mai e și transport. Deci, dragii noștri, dacă răchia e bună, e de la gazdă. Dacă răchia e rea, tot de la gazdă. Doamne ajută. Bă, dar e cam greata, mă. Mă, astea acte au mărgele și-s pe placul cu rimele, dar să știi că a mea e mai bună. Dar știi de ce e mai bună? Că-i din prună. E din pruna miresii, nu de altele. Auzi, gazdă, văd că de gură ești bun. Tare bun. Și de lucru. Da, da, de lucru nu știu. Eu când mă apucă dorul de lucru, Pune mă pun acum la într-un lucru colț să vegeți voi, dar și numai aștept să-mi treacă. Slobogine, fi bun în curcea dumitale, în borețul dumitale,
și hai dă-ne căprioara pentru care am venit, că dacă nu-i Haideți că nu vă mai țin în căldura Să asta. cânte muzica, să ne luăm mireasă! Hai, îndrăzniți, mai mulți! Măcar să umplem borețul la oameni! Să vadă vecinii că au venit drăgostrie! Asta e nuntă de prostie. Hai de naști, mai la umbră, așa, mai la umbră. Da, hai la umbră, hai. Bine, dragii mei, ce vreau să vă spun? Mă duc să cot în grădină să văd ce-o găsesc. Doar că până stau mai să cot, voi trebuie să mai stați un pic să mai beți răchie, să aveți un pic grijă de ea. Imediat să văd ce-o găsim. Și la mulți ani trăiască pentru ce-o aduce, da? Să ne țin câinile, mă, să ne grijă! Să cânce muzica! Mulți ani trăiască! Să cânte muzica! Băgați-vă lângă poartă aici să mă auziți! Păi gazda unge, o intra pe parcea aia, iasă pe parcea asta sau pe ce fuge pe la vecini. Gazdu! Unde ești? Hai că eu ce-am lăudat la tot dată, să ești domenie! Mulți ani trăiască dacă se poate! Mulți ani trăiască dacă se poate! V-am adus roaba lui Dumnezeu, cu tot cu căprioară mai pe 2 picioare. Ia, hai să o priviți. Mai lăsați plecat. Păi frumos, așa. Auzi, Mândro, cum ce cheamă? Concita Burs? Adelina. Adelina? Da. Ia să văd. Pui, bă, dar seamănă pe mumă sa. După ce îți dai seama? După ochi? Nu, după barbă. După ochi? Pe tată să seamănă mai mult. Păi numai că el e mumă sa. Da, mă, el nu mă sa. Da. Eu mă uitam la tată să. Stai puțin că tata să ia ce rog frumos, uite ce bine peste ei. Eu numai ți-ar tu să-mi spui care e tata lui copil, da? Ăsta? Nu. Nu. E cam bărbos, cam o seamă. Nu. Ăsta? Cam mare, nu. Nu. Ăsta? Nu-mi plac fotografii. Eu cred că ăsta negru. Ăsta o fi tata. Da, bă, mai bine. Oaia neagră, i-ai? Ha? Ăsta-i? Băi, nu cred așa ceva, nu cred. Fii atent, dragule. Pentru că... Stai așa să mă uit în portofel la mine. Dragă mire! În partea noastră, 500 de euro să plece să ne lase. Care aveți de înțărcat purcei? Care aveți, mă, de înțărcat purcei? Niciunul. Uite aici, 500 de euro. Pui să nu se dă oacă. Dragă mire, m-am întâlnit aseară pe afară cu această floare rară. Și mi-a zis că și ea s-ar mărita dacă ar lua-o cineva. Să știi care... Ține altceva că nu vrem altfel să facem. Băi, dar stai puțin. După cum observi, tremură ca răcetura. Că mult îi place. Are păr. Băi, bună de muncă. E bună de tot ce vrei tu. Mănâncă și bea. Ce vrei tu? Dohănește. Mă cam mai răruț așa. Atunci ține-o tu. Nu țin eu doar la stegat. Hai că facem mânacul. Bă, dar eu zic așa, dacă nașii noștri sunt nași cum trebuie, ne ajută să dăm niște bani să plece să ne lase în pace. Unde-s nașii? Nu, nașii au plecat. Acolo. Dați-ne niște bani să scăpăm de ea, vă rugăm frumos, că altfel mică ne strâcă nunta. Să ne ziceți cine are de înțărcat purcei, că îl trimitem direct Nu acolo. mai zice de purcie, dumneavoastră nu ești în temă. Nu. Uniunea Europeană nu-ți mai dă voie să crești purcei ca țăran. Atunci poși dai mari. Nici de noi. Ăia sunt la Parlament. Poți de plăci. Deci, asta e mireasa noastră. Nu! Cu asta, mereu să mai căutăm? Mergeți! Bine atunci, hai. Treceți pe la nașul pe Ducem acolo, acolo pe la Treci pe la naș. nașul. După colț. Treci pe la nașul. Am așteptat să vedem ce-o mai găsit. Să cânte muzica, să iasă mireasa! Cam timid așa. Da, ca și mama sau ca și tată, să nu știu. Așa. Dragule, noi pe asta, să știi că o luăm, dar nu să ne însurăm, să o creștem. Și dacă ne ajută și nașii, noi plătim și mireasa mică, pentru că ne chem la nunta ta, Irina. Păstă 15-16 ani musai. Păstă cât vrei tu? 20. Să fie cu noi. Dragii mei,
Să vă strângeți bani, că peste 20 de ani suntem toți invitați la o nuntă! La Irina! Așa da, puteți sau nu, că altfel numere să Păi dar n-aș și văd că or fugi de lângă mine, n-am niciun naș aici, n-am nimic, niciun ajutor. Mai bun la umbră. Nu-i susținere, nu e. Noi! Deci, Musai să dăm la miresuca asta noastră, deci ce bani să crească. Ești la grădii, ce grupă ești? Mică, mijlocie? Ia uite aici, uite aici. Bă, că la banii învățați. Ia, caută gazda, te rog frumos! O tasă de ce-oi mai găsit. Să cânce muzica, că iasă mireasa! Ce toba? Să mă țipa de la gură? Să ați mai păcăritat. Putem pe noastră de la lor. Ia mai pune pe Nu-i gazda, nu e mireasa, nu? Nu ne mai păcăliți, că e a doua oară când ieșiți cu bere, cu sucuri. Noi ne zicem că e mireasa. Bă, dașule, asta-i... Cred că asta-i toată șmecheria. Dați-o domenie. Tu vrei să ne țini în soare, să ne omori acum? Vezi că azi avem o nuntă, e musai să o gătăm. Prima nu, a doua nu, a treia oră sper să fie. Eu nu cred. Muzica dacă se poate! Să cânce muzica! Doamne ajută! Să le sănătate! Spar baia, băiată, la putele. Cele cele bune să se adune să dai un picior, un șut, dar nu către generică, da. Către el? Nu către el. Așa, Doamne ajută. Tot vreau eu un bine, Doamne ajută. Și acum, după cum și legea sună după datina străbună, generică îi oferă buchetul de flori. Bineînțeles, sărută, mireasa și un rând de aplauze pentru... Nu știu cum e la voi, dar la noi mireasa se vede după țucătură, să știi. Ia, ghiță mea odată, că n-am înțeles dacă e mireasa care trebuie. Bă, lui, după țucătură! Dragi nuntași, chemători, fete și cu feciori, cu toții ne-am strâns în loc, Dumnezeu să le dea noroc și la anul un boboc! Iar veniți cu mine, mâncați, beți și vă chefuiți, că și așa nu faceți gaură în o gradă la mine. Încă o dată pentru mine și mireasă, muzica, mulți ani, trăiască! Ce asta, bă? Merge la bani. Se pune în tata și pune floare. Pune Lorena floare lui tata.
Auzi acolo. Ce facem? Hai, că am făcut o rezolvare. Băieții, bere rece care mai dorește de acolo, din spate. Gianni, du-te tata, ia bere și du un cur așa la băieți. Dați din mână în mână berea. Sucuri, apă rece. Care e berea? Aici, da. Acolo, în ăla, domnul Petre. Hai cum să leagă. Minunate prin copiii lor. Iță și Lorena și-a chemat Osatul și Tornatul, dar și pe băiatul de la ansamblu profesionist Banatul, împreună cu Dan Liuț, care rupe noaptea patru de somn. De somn. Să ne petrecem împreună cu cântec, joc și voie bună. Așadar, acești doi miri minunați mi-au trimis o scrisoare pe care vreau să vi-o citesc și să fiți cu băgare de seamă. Ăsta-i paradisul. Acest trandafir și această floare rară vă așteaptă de aseară să vă zică două vorbe bune, să fie iertășune și de la părinți să primească binecuvântare în ziua asta mare de sărbătoare. Dacă se face o doină muzica, în viață nu le putem avea pe toate și dacă mereu am considerat că n-am avut noroc, iată ne ajungi acum la anii maturității, realizând că am fost cei mai norocoși oameni de pe acest pământ. Dumnezeu ne oferă încă șansa de care n-am profitat atâția ani, aceea de a spune: vă mulțumim, dragi părinți, vă mulțumim că mereu ați încercat să ne arătați drumul în viață, ați cules spini și buieți cu mâinile goale uneori pentru a ne înlesni pașii pe cărările vieții, ați fost mereu alături de noi cu o vorbă bună sau cu o dojană dacă am meritat. Ne-ați vegheat somnul ca și îngerii păzitori și ne-ați ocrotit zilele cu iubire și dragoste nemărginită. Ne-ați crescut ca pe niște flori, udându-ne cu lacrimile voastre și luminându-ne viața cum luminează soarele pământul. Ne-ați învățat să respectăm, să oferim, să fim oameni în societate și pentru că ați fost acolo să ne arătați calea așa dreaptă, noi, Ghiță și Lorena, astăzi vă mulțumim. Dacă vreodată v-am greșit, Să știți că nu a fost cu intenție, iar acum în prag de căsătorie, mamă, tată, ce rog, iartă-mă. O îmbrățișare și o scurtă sărutare pentru fiecare părince în parte. Și un rând de aplauze pentru mirii noștri minunați. Frați, surori, bunici, nănași, mătuși, unchi și prieteni, ne-ați oferit cele mai de preț comori bucăți din sufletul vostru, ne-ați învățat cel mai de preț lucru, să ne iubim unii pe alții, pentru că familia este cea mai de preț comoară pe care a lăsat-o Dumnezeu. Acum, pe un nou drum, noi vom porni, dar nu înainte de a vă mulțumi
pentru tot ce ne-ați dat, pentru că ne-ați învățat, pentru tot ce ne-ați iubit. Noi vă zicem din inimile noastre curate, mulți am mamă, mulți am tată. Iar din partea părinților, Dumnezeu să vă binecuvânteze pașii și urmașii. Doamne, ajută să vă bucurați de copii și acum, fiind eveniment de bucurie, am rugămintea să începem cu hora miresei. Așadar, cinăra, te rog frumos să conduci hora, dar o începem direct afară ca să fie cum trebuie. Pentru asta am luat mireasa mirele, ne
că ați trecut de la prietenie la căsătorie. Ca altă iubirea vă însoți toată viața la El a făcut omul din lumină și iubire. Deci alături de înțelepciune nu mai trebuie. Deci bun, deci încă o dată și pe voi vă felicit, și părinții voștri, și nașii, și toți întașii, că ați ajuns la acest moment și participați la acest moment. Bun. Putem trece la cetățene David Iorgu la Oțuțu Dacia. Liniște, vă rog! Pe bună voie și nesisidenire, iei în căsătorie pe cetățeanca Țuria Lorena Mia? Da. Cetățeanca Țuria Lorena Mia, pe bună voie și nesisidenire, iei în căsătorie pe cetățeanul David Iorgu la Oțuțu Daniel? Da. Constat că toate condițiile căsătoriei au fost îndeplinite, iar în urma consimțământului vostru, liber acordului vostru liber consimțit, eu vă declar că vă invit acum să semnați actul de căsătorie. Lorena va semna cu numele David. David se pleacă tot pe lumea. Să vă dau pe voi. Aici. Prima semnează soțul. Asta e din păcate. Hai, spune. Hai, David. Nu mai spui acum. La mine și la mine? Aici semnezi cu Lorena. Cu David, sigur. Dacă vine ăsta-i locul unde ți-ai mâncat, noroc! Aici la mine? Nu, gata, acum nu. Așa, și martorii, haideți vă rog. Aici, în dreptul martorilor, uite pe unde Alin, uite pe unde ești tu. Aici, așa? Da, nu, mai jos sau... Aveți. Bun. Aici. Aici, da? De logică. Bun, și martorii. Hai, cum mai e. Și acum, în momentul 0, așa, îți înmânezi cu dreapta ei, îți înmânezi certificatul de căsătorie, așa, și te felicit încă o dată. Și acum puteți poza cu certificatul, așa, cine vă face. Aici. Mâna ei. Să se pupe Miri. Pupați-vă! Haideți să aplaudăm. Să trăiască la mulți ani! La mulți ani, sănătate, fericire, să aveți toată viața și noroc, că este important. Mulți copii. Mulți copii, cum vor ei. Aici vă mai dau, Lorena, copii, că vă trebuiește, iar restul formalităților și ce mai era nevoie legat de documente, veniți mari. Să finalizați, mai trebuie să semnați pe primire în niște registre aici, bine? Da. Până mari, vă dau liber. Premii primesc. Premii. De aplauze pentru Trebuie să facem de aici.